Era o noară, una capră țibănată, una casă de lemn, tu una margine de pădurii. Capra era mult nicuchire și avea 7 iezi. Lambru, Cola, Hrista, Spiru, Dina, Sutiri și ațel Camanicu, amaiu este. S-a ascuns tu iarbă. Ia le schita. Iuhu! Toată ziua, Edzil s-a jucat olivadii, fugeau după lant, arsărea peste căciubii. Amachita, că era hănic, nu putea să le ajungă frațile lui. Machita era mult mintimen și tot n-a luat vărăcale, mai scurtă, ta să-l iasă în cale. Când Edzil s-a jucat de ascumtulea, Chita era ca magione de toți, că nu putea să lua frațile lui, eu să ascundea. Cum era el nicu, ma să ascundea tu vără cufumul de pom, ma după vără șcămbă, e că sunt vără turtă și că te vloară tu vărtingerul. Edzil nigea să joacă și la una baltă. Chita că era hărnic, salina pe una frânză și nigea pe apă, te ciudia țelor alanți iedzi. Când a scăpitat soarele, nigea tustu cârvate se zbagă. Ama pe Chita lu băga mama lor să doarmă ninga năsă tu sărmâniță. Capra îl viglea Edzil și împultea părpos de lănă, ca să nu-l îngleață cicioarele când vinea iara. Tună tahina, când soarele acățăse să înalță pe țer și lilicile își deștepta șeale de țom, capra sminduiți neagă în păzare, să acopără-te măcare. Ninti sfugă, le zăsi a Edzilor. Mine vas nec până în hoară și vas mitor, ninti să scapită soarele. Voi să clideți ușa pe dinăuntru și nu o deschideți până smitor mine. Este un lup lașta machiară țeatu pădurii și caște cum va zină lupul, iți doce vas vă spună și nu le deschideți ușa. Ama, ție astea ți-a lup? Întrebă Cola, ți nu avea văzută vărlup tubana lui. Lupul vas l cunoșteți după boații, care una boații groasă, lăhtăroasă și când zburăști, boața lui tici când da bumbuneață. Șchelea lui și cicioarele sunt lăi ca vărdop decât ranii. Grispiru. Dipașe, zăsi capra. M-ați vedeți cicioare lăi pe sumușii și nu ți vade deschideți ușa ca țeale sunt cicioare de lup. Ghini! Au rară tuți în cor. Capra ieșe de casă și lua calea câtă hoară. Ama, numai capra ieșe de casa ei. Lupul ieșe și el de căliva lui și viglea că ți-s fații tu casa lui capri. O văzu că ieșe în viscutul ta neagă în păzare și cum lua calea câtă hoară. Fugi capra de acasă, scrâsi lupul. Capra neage păzare și le-a lăsă iedzile în casă. Bo, ți foame mea căță. Haide-ți friptură de cipoc de ied, îmi ved ochii. Și cum sărăsea,
s'approchè di casa li capri, smotri pe făride, sveade că ți fac iezii. Iezii s-a jucat și hâbare nu și avea că lupul era în afară. Lupul nease la ușă, bătu pe ușii de 3 ori și zăsi: Ficioria mei, mini-hiu mama voastră, mi turnai magonia din păzare. Haideți! Este mami! Aură Chita și să se leghi să deschidă ușa. A lupui, când auză boața lui Nicu, a cățară să-i cură balele din gură. Nu! Aură Hrista și să se leghi din loc Chita de la uși. Hei, aură lupul, haideți, deschideți ușa, mine-s mama, haideți, introară. Nu deschidem! Boața ta nu este ca ale mamea noastră? Tine ești lupul acelulaiu și tamachiarul! Când abză lupul, lua cățăzurața. Ce să-i fac? Lipsește să fac boața ma sub țări. Avea abzată el că mas mă spulberi de tibișiri, boața ți se fațe ma sub țării, dip ca boața de berbil. Amațea pulberi este bună maști luchi, voi cili meanis nu ți va de măcați, că v-ați vacață pândica. Lupul află una cutie mare cu vără 100 de tibișiri și li măcă tuti. Boața li se feațe sub țării, dip ca boața li capri. Nu și zuici pe minduiare și neasă înapoi la casa de lemn, își bătu de 3 ori pe uși. Minihiu, mami, haideți deschideți ușa, grăi el cu boața de sub țări. Este mami! Aurare cu carautul țegii și înapoi Chita țel Nicu se lăghi să deschidă ușa. Nu este mami, nu! Aură Cola. Mutriți cicioarele sumușii, sunt lei ca vărtop de cătranii. Haideți deschideți ușa, mine-s mama voastră, grea lupul. Nu-i mama noastră, tine ești lupul acelulaiu și tamachiarul. Lupul lua păcă înapoi zurața. Nease tucăliva lui, lua una cutie cu fărină albă și-ți dea de cu ea de cap până cicioare, până când nu m-ați vedea nici una chicută de lăiață de pe chelea lui. De-apoi a cărțănit câtă casa de lemn și înapoi bătu la ușă de 3 ori. Ficior, minihiu mami, vă aduci doar de păzare. Este dip ca boața lui mami. Gri Chita. Vă aduci cu zunac și poami, s-a boața lupului, tiși când era boața de cap. Ia, cicioarele sunt albi, este mami. Gri Lambru. Mami este! Au orat toți în cor și să se lăghire la ușii să o deschide. Când o descriseră ușa, ți-ți veade. Era lup. Mărații-l bilieți limnusiră de lăctare. Lupul se scutără de fărină și îi mutrea iezii, tiși când vrea să-i măcă toți de onoare. Iezii zghilea lăctrăsiți și-a că țară cai de cai sfugă pe casă, dar savă-l vărloc, iu se ascundă din teamachiarul lup. Lupul și dzupi un scam și mutrea că tăiu se ascund iezii. Sutiri ar săru de s-ascunsi tu dulapi. Din a s-ascunsi tu nuoală, ama cicioarele le-a rămas în afară.
Spiru Hrista și Lambru s-a scumsără tu cireap. Cola tu ună canistră, schita tu satea de cuc de pe mur. Lupul nease la canistră, lua căță picola de dinăpoi și lua scăpită. Buneață de ied, ți-a tamachiarul de lup. Ia-ți vedem ca este al doilea. Și neasi la oala era scump Dina. Lupul frânt și oala de cap, lu feați Dina ca vărtop și lu-s a scăpită. După neasi la dulapii, era scump sutiri, lu trapse de dinăpoi și lu-a scăpită și pe sutiri. Un câte un, lupul i-a scăpită tuți iedzili, maș pichita nu-l află. A lupui li se umflă pândica și pidisit de-a hătă mâcare stea-si în padii tasis de scurmă. Ma dip ninga satea i s-a scumsi chita. Chita, măratu, trâmbura tot și mizi sânea de hirli de la sate. Până tăsonii nu dânăsi și mâinile lea chiușurară ama strapsi întroară înăuntru tusate. Lupul lui Vizu am aminduie că îi se feațără ochii, că nu putea să pistupsească că văr de ied poate să se ascundă tusatea de pe mur. Țăsi lupul, pândica ni se umflă, ama ochii să-n matama chiar ca pândica. Și stease înapoi să-ți descurmă de-a hântă mâncare. Soarele cât căță s-a scapită, că ea vinea capra din păzare și minduia cât hărioși va fi băieții când va suvead. Când s-a pruchie niheamă mai mult de casă, capra s-a stălie. O vezu ușa de la casă deschisă. Se leghi într-oară și intră în casă. Ama casa era goală. Capra mărata băgă boața și ora ca tijale. Ficiorile mei, iuhiți, iuhiți! Chita ieși într-oară din satea de pe mur și îi zăsea măsa că vine lupul și îi tuța cățară și se ascundă. Și mini mi-a ascunși, tu satea de pe mur și nu mi-află lupul. Da, poia, capra și chita ieșiră în afară din casă să-i cafte iețile. Când s-a apropiat de piharea de tubor, lu văzurul lupul a rucotit tu iarbă cu pândica umflată, cu fața în sus. Voi vrea să neagă să bea apă de la pihadii, ama nu ajunsi că de-a hătă măcare lua căță somul tu iarbă. Chita, gri capra, fuți și adu din casă foarte cațea marea, Pitârgeanu și roațel grosu. Chita mizi o duțea foarte că era mult mare din ăs. Ni ună ni dau, capra liutulie pândica lupui și tuți iedzili șeră în afară. A oraș plângea toți de harau că scăpară de pândica lupului. Dar poia li umplură pândica lupului cu scâmbii, ta schibă tamam cum era când lua căță somul. Lupul dorni toată noaptea și când se deșteptă și târcu mâna peste pândică când ați vedea mai iedi să ninga tu pândica lui. De-a hătă măcare luloseatea și neazi la pihadis bea apă. Ama pândica lui era mult mare și greau și nu ajungea la apă. Lupul și luă pândica într-o mâini
Și când s-aplică mai mult a bea apă, scâmbele de pândică lui trapsără înăuntru tupihadii și așa scăpă capra de lup, acel laiu ștamachiar. Ia le-aș chita, iuhu!